Bun găsit, dragi prieteni, la o nouă ediție Magna News Live. Sunt Rodica Sărmaș-Furnea și vă propun să vorbim azi despre cum arată România între negocieri politice și pandemie. Invitat la Magna News Live este Dragoș Riti, facilitator în metoda constelațiilor familiale și organizaționale. Bun găsit, Dragoș! Bună ziua, Rodica! Mulțumesc pentru invitație! Așadar, facem iar precizarea că noi facem o analiză din punct de vedere sistemic. Nu suntem analiști politici, sunt mulți. Dar, cum am spus, au trecut alegerile parlamentare, nu ne-am văzut dinaintea lor, nu ne-am auzit dinaintea lor și avem un ingredient nou în politică numit aur. Ei, va fi distracție? Va fi interesantă politica de acum înainte în România? A fost întotdeauna interesantă, dacă mă întreb pe mine. Probabil că acum, cu acest ingredient, o să devină și mai interesantă, cu o singură precizare că nu este un ingredient nou. El este un ingredient care a fost prezent în societatea românească de-a lungul celor 30 de ani, și cumva s-a manifestat de-abia acum. De-abia acum a aglutinat suficientă forță încât să iasă la suprafață și ei să ne apară așa aproape peste noapte și brusc în fața ochilor. Însă este un element, dacă vrei, aur reprezintă expresia unei serii de nemulțumiri pe care o parte din societate o are și care brusc a devenit foarte, foarte prezentă. Asta pentru că și conjunctura i-a permis să se manifeste în acest fel. Și când mă refer la conjunctură, mă refer la nemulțumirile care s-au adunat de-a lungul anilor, la faptul că niciunul dintre partidele politice prezente nu a reușit să convingă printr-un mesaj clar și coerent direcția către care sunt chemați oamenii sau direcția către care ar putea să meargă România în următorii 4 ani. Iar AUR a avut niște mesaje extrem de simple care au atins fundamentul nemulțumirilor, spuneam, unei părți a societății. Însă aceste nemulțumiri sunt prezente nu numai într-o anumită parte a societății, ci în întreaga societate, însă probabil că se manifestă mult mai puțin prezent decât cei care au votat acest partid. Pentru mine nu e o surpriză decât în măsura să văd că a adunat un număr atât de mare de voturi, dar asta spune ceva despre locul în care suntem acum. Și faptul că de numărul de voturi adunate, sunt cercetări neoficiale care spun că dacă am fi avut o prezență, eu știu, mai mare la vot și nu așa deficitară, probabil din cauza pandemiei oamenii au stat acasă, și a sistemului de vot au mai stat acasă, însă ei spun că procentele ar fi fost undeva peste 20% dacă am fi avut o prezență. Dacă e așa, ar trebui, eu știu, ca partidele politice să-și reevalueze poziția pe piața electorală. Privind lucrurile cât se poate de la rece și de obiectiv, dacă prezența la vot ar fi fost mai mare, nu cred că procentul acestui partid ar fi fost mai mare. Odată pentru că există o dinamică a proporțiilor care se păstrează, sau dincolo de care lucrurile nu mai sunt atât de evidente, pe de-o parte. Pe de altă parte, dacă ar fi fost o altă prezență la vot, eram într-o altă lume. Așa că, din punctul meu de vedere, e inutil să discutăm despre acest dacă. E o probabilitate care nu s-a întâmplat și nu se va întâmpla niciodată din locul în care au fost votate lucrurile în 6 decembrie. Ori acel vot, ca de altfel tot ce s-a întâmplat și ce se întâmplă de fapt în fiecare zi, reprezintă starea de fapt a lucrurilor în momentul în care ne uităm la ele. Iar în 6 decembrie, starea de fapt a lucrurilor este exact asta. Doar o treime din întregul electorat român a ieșit să voteze și asta este valabil atât pentru cei care sunt în țară, dar și pentru diaspora. Dacă te uiți la diaspora, și acolo
procentul este echilibrat, este aceeași treime care a fost prezentă și da, are de-a face și cu sistemul de vot, care a fost unul extrem de păgubos pentru România, în primul rând, nu pentru rezultatul alegerilor, pentru că cumva unei părți a electoratului nu i s-a permis, dintr-un motiv sau altul, să ajungă să-și exprime opțiunea. Ori acest lucru l-am mai întâlnit de-a lungul anilor și cumva este o teamă prezentă la nivel politic legat de un posibil traseism sau de o fraudare a alegerilor, dacă vrei. E undeva în spatele conștiinței politice acest lucru. Și atunci, dintr-o rigurozitate exagerată, modul de votare a fost cel care a fost. Și e trist să vedem asta. Suntem în secolul 21, în care, de când a apărut pandemia, lucrăm cu toții, folosim cu toții instrumente extrem de puternice care ne ajută să ne facem treaba. Ori un vot electronic ar fi putut rezolva multe din problemele pe care le-am văzut acum la alegeri. Și acest lucru putea fi pregătit cu 6 luni în urmă, dacă mă întreb pe mine. Am avut suficient timp și ar fi fost un moment propice să depășim această modă sau metodă depășită de vot care cumva nu mai ține pasul cu ce se întâmplă în lume, în societate. Dacă se poate face școală online, se poate și vot online, întru totul de acord, orice om de bun simț ar putea vedea acest lucru, dar să rămânem puțin în zona aur, în zona partidului și să vedem primele prestații aur. Și ce am avut? Am avut o întârziere de 15 minute la Cotroceni, într-o întâlnire oficială, este fără precedent. Da, așa este. Cum se vede? Cum vede electoratul lor? Că totuși eu am văzut profilul alegătorului. Cum vede electoratul lor sau cum văd eu lucrurile? Da, cum vezi tu lucrurile? Acum, felul în care s-au manifestat și se manifestă lucrurile sunt cumva în aceeași direcție despre care vorbeam mai devreme și aceea e de exprimarea unei nemulțumiri și o dorință de a avea altceva, pentru că alternativa curentă nu e satisfăcătoare pentru o parte din electorat. Ori atitudinea, dacă vrei, legată de întâlnirea pentru negocieri cu președintele, face parte din ce povesteam eu mai de mult, acea imaturitate sau energie de copil sau de adolescent în care ne manifestăm sau se manifestă o parte a societății noastre în raport cu autoritatea. Și dacă te uiți, cam toată construcția partidului și ideologia este pusă într-un loc de extrem care atinge valori fundamentale și naționaliste pe alocuri, care sunt cumva preluate dintr-un trecut de care, spuneam, ne este greu să ne desfacem. Ăsta e un aspect. Al doilea aspect este și o sfidare a acestei autorități și nu e neapărat o sfidare conștientă, ci mai degrabă una copilărească, în care ies la plimbare să mă întâlnesc cu președintele țării și habar n-am unde mă duc. Da? Adică e o chestie care mi-arată că nu există o maturitate și o responsabilitate la nivelul actului personal și de grup în ceea ce privește direcția în care mergem. Și acum, sigur că cum vede electoratul acestui partid această întârziere, e chiar interesant de aflat. Să bănuiesc că e o notă de mândrie faptul că viziunile lor ies din cadrul și din spectrul pe care autoritatea caută să îl țină și atunci este ca un afront la adresa felului sau direcției în care politica actuală guvernează România. Pe de o parte. Pe de altă parte, spuneam, e un gest de irresponsabilitate în legătură cu maturitatea actului și este un gest de responsabilitate la adresa rezultatului pe care l-a obținut acest partid. Pentru că întrebarea este ok. Ideile, dorințele electoratului au fost aglutinate și au ieșit la suprafață prin prezența partidului cu un procent ridicat după alegeri.
Întrebarea este ce vor face de acum încolo. În ce fel vor putea ei să materializeze sau să atingă un plan care să aducă un plus la cârmuirea politică a țării. Asta e întrebarea. În ce fel, din ce loc sunt acești oameni, din ce loc vor acționa ei să fie constructivi și nu destructivi în relația cu celelalte forțe politice și cu ce se va întâmpla după ce guvernul va fi pus pe poziție. Dincolo de toate lucrurile pe care le-ai enumerat, această întârziere, care este gravă din oricum ai lua-o, vine în contradicție, eu știu, cu disciplina și punctualitatea multor militari, generali, coloneli, care se află în rândurile lor. Sunt mulți care ocupă un fotoliu de parlamentar din partea AUR. Și un singur aspect aș mai vrea să comentăm, eu știu, atitudinea publică a avocatei Diana Șoșoacă, care apare în fața președintelui României, oricum s-ar numi el, într-o perioadă de pandemie, cu masca pusă defectuos, nu? În condițiile în care terapia intensivă a căzut. Pur și simplu, e prăbușită în România și iese fără mască de la Cotroceni, probabil, cum ai spus tu înainte, eu știu, ca un semn de sfidare, ca un gest de sfidare. Da, este o lipsă de respect, în primul rând, și este o lipsă de respect la adresa instituției, da? Instituției prezidențiale, și e de fapt ceea ce se și manifestă în cadrul acestei forțe politice, este o sfidare la adresa, spuneam, autorității prezente, iar sfidarea presupune și lipsă de respect în ultima instanță, iar ceea ce vedem în atitudinea acestei doamne este o lipsă de respect față de instituție, dar nu numai atâta, și față de comunitate. Am înțeles că a motivat că are o condiție medicală care îi spune să nu poarte masca. Cumva suntem încă, sau o parte a societății este încă în acel spațiu în care nu poate transcede, cum să spun eu, nevoia personală în fața nevoii grupului, în fața nevoii colective. În sensul în care e mult mai importantă poziția personală decât câștigul colectiv pe care l-am putea avea prin acțiunile noastre sau prin sacrificarea unor acțiuni pe care noi am dorit să le facem. Ori asta denotă odată, spuneam, o lipsă de respect, dar și o imaturitate în legătură cu relațiile pe care la nivel individual le ai cu cei din jurul tău. Acum vom vedea cât va rezista AUR ca formațiune politică și dacă nu cumva s-a mai întâmplat, nu, în peisajul politic românesc, o formațiune poate insuficient închegată, poate fi absorbită rapid de marile partide care au tot interesul de a-și consolida rândurile în acești 4 ani. E interesant și vom vedea de aici înainte, dar până atunci avem negocieri care probabil până pe 21 decembrie vor fi intense. Vom vedea nume de miniștri, poate nume chiar respinse de majoritatea din Parlament. Vom vedea dacă se va putea structura o majoritate. Cred că este obligatoriu să existe o majoritate pentru ca țara să fie guvernată. Sunt altfel de negocieri, un pic mai la vedere decât înainte, sau cel puțin în ultimii ani, cum am fost obișnuiți, mereu cu ușile închise. Da, dacă vrei, e o noutate acest lucru, dar are și asta explicațiile ei, și anume și forțele politice sunt diferite. Modul de abordare a lucrurilor este diferit. Cel care este în funcția prezidențială acum are o viziune diferită față de ce am văzut la președinții anteriori. Și
Și atunci cumva, și suntem și în vremuri care cumva cer să existe o transparență mai mare decât a fost până acum și de fapt ăsta este unul din strigătele pe care societatea românească le are, transparentizare și cumva punerea în lumină a lucrurilor pe care noi, cei din capătul celălalt al spectrului politic, beneficiarii, ca să spun așa, nu le vedem întotdeauna. Și atunci e important să fie această transparentizare. Pe de altă parte, sigur că, spuneam, sunt alte partide sau alte forțe politice, însă, din ce mi-aduc eu aminte, până acum, în istoria politică a României, nu am avut 3 partide cu un scor atât de apropiat, cu viziuni cumva diferite, chiar dacă USR Plus și PNL sunt în aceeași zonă, în același spectru politic, cu viziuni diferite care să fie prezente. Pe de o parte, fiecare așteaptă un rol important în acest spațiu de guvernare al țării. Pe de altă parte, sunt cu toții conștienți că procentele pe care le-au obținut sunt cumva foarte fragile într-o majoritate. Și atunci se merge foarte, cum să spun eu, pe marginea prăpastiei și cu foarte mare precauție atunci când intră în discuții negocierile. Și marea discuție aici este cine dă premierul acestei țări, da? Dacă e PSD-ul, pentru că în mod formal ei sunt cei care au obținut scorul cel mai mare după alegeri, sau o forță coalizată PNL-USR Plus, cine dă al doua și a treia poziție în stat, PNL-ul sau USR-ul sau UDMR-ul, că avem și UDMR-ul, să nu uităm de ei, care și ei sunt importanți în tot acest calcul. Și de aceea cred că nu s-a ajuns la nicio concluzie și vom vedea în ce fel lucrurile se vor desfășura la următoarea rundă de negocieri, când unii vor fi nevoiți să facă mai multe compromisuri decât alții pentru a putea fi prezenți în acest spațiu de guvernare al țării, spuneam. E posibil să le luăm puțin la la rând Da. tot ceea ce ai enunțat și luăm așa, cu sfârșitul de data aceasta. UDMR-ul pare că este în poziția cea mai confortabilă. El a demonstrat că poate fi un partener de guvernare de-a UDMR-ul lungul a fost vremii. întotdeauna în această poziție foarte confortabilă. Dacă te uiți la cei 30 de ani de guvernare, UDMR-ul n-a lipsit niciodată. Ori UDMR-ul, pentru UDMR, acum și UDMR-ul se află într-o poziție extrem de delicată, dacă te uiți la procentele lor. Ei sunt aproape de pragul electoral, chiar în condițiile în care n-a fost decât 30% prezență la vot. Dacă ar fi fost mult mai multă, ca să intrăm în acel scenariu care nu e probabil și care nu s-a întâmplat, probabil că ei n-ar mai fi. Ar fi avut soarta PMP-ului sau al Partidului Pro-România. Dar ei sunt încă prezenți și da, rolul lor este important. Da, pot fi un partener de Minorități naționale, care întotdeauna, nu e nicio surpriză, au mers de partea guvernului, care a fost, indiferent de s-au poziționat de la începutul anilor 90 pe acest palier. Da. Deci Da. asta am lămurit. Acum mergem la locul întâi. Întrebarea este dacă îmi permit să închei legat de asta, că cred că e important de spus și asta. Ceea ce se va întâmpla în următorii 4 ani în România, atât la nivel de decizie politică, dar de guvernare, dar și de cum se vor prezenta următoarele alegeri și cum va arăta România peste 4 ani, va determina dacă UDMR-ul va mai fi sau nu prezent la actul de guvernare. Dacă conștiința naționalistă, națională, va fi dusă către un extrem și această pătură va crește în următorii 4 ani, e foarte probabil ca UDMR-ul să nu mai fie prezent. La fel cum și
dacă conștiința colectivă legată de interesele acestei țări va aduce mai mult de 50 sau 55% de procente la vot în următorii 4 ani, atunci UDMR-ul e puțin probabil că va mai fi prezent pe eșichierul politic la guvernare, pentru că e un bazin electoral care este cumva același, nu crește exponențial. Atunci cu cât va crește numărul de participanți la vot, cu atât mai puțin șansele lor să fie prezenți. Și încă un lucru pe care l-am văzut acum, cred, din procentele mici pe care le-a obținut UDMR-ul, este că o parte din simpatizanții lor au hotărât să voteze alte partide politice decât UDMR. Și atunci, cu atât mai mult, UDMR-ul e conștient de acest lucru, spuneam, e într-o poziție extrem de delicată și au și ei nevoie să facă o schimbare la nivel intern în ceea ce privește ideologia lor și felul în care sunt percepuți în țară de votanții lor. UDMR-ul, maghiarii au votat inclusiv AUR și AUR, dacă va avea un discurs inteligent și nu ultranaționalist, atunci lucrurile pe plan conservator, nu? De în toată Europa vedem o reîntoarcere și o revigorare a acestui curent, s-ar putea să joace o carte pe care n-ar fi bănuit-o nimeni, chiar cu un astfel de nume, Alianța pentru Unitatea Națională. Da. Sau, exact. Acum mergem către PSD, câștigătorul alegerilor. Acest lucru nu-l poate contesta nimeni, dar în același timp câștigă alegerile, nu poate, într-o situație ingrată, că nu poate face o alianță, nu poate să facă o alianță cu AUR din mai multe motive, pentru că noi ne poziționăm numai intern, dar internațional. PSD-ul, care a fost cât pe aici să fie dat afară din grupul socialiștilor și aflat încă sub lupa lor, nu își permit să piardă această calitate la nivel european. Deci este clar că o alianță cu AUR este imposibilă din acest punct de vedere. Singur, PSD-ul cu un scor de 35%, singur în Parlamentul României în momentul de față. Nu prea văd cine ar face o alianță cu PSD-ul în acest moment. Lucrurile sunt declarate de multă vreme în ceea ce privește o coabitare cu PSD-ul. Sunt făcute atât de PNL cât și de USR Plus și chiar și de AUR. Și atunci, cumva, PSD-ul, repet, și ei sunt, toate forțele politice sunt într-o poziție extrem de delicată acum, chiar dacă sunt câștigătorii alegerilor. E un moment dificil pentru că nu au majoritate și nu au majoritate și nu vor putea întruni o majoritate cu siguranță nu cu PNL și USR Plus. Singura alternativă pentru ei ar fi AUR, însă asta este o sabie cu două tăișuri, dacă vrei, din punctul meu de vedere. Și anume, aderând la un discurs ultranaționalist și permițând manifestarea lui la nivel politic în Parlament, ar putea risca să se întoarcă de unde erau aproape să fie atunci când îi conducea Dragnea. Și atunci, cumva, spuneam ultima dată când am discutat că există această înțelegere și nevoie de schimbare, de reorganizare a PSD-ului, pe care liderii au văzut-o, au marșat și dacă ne uităm la figurile publice care au fost aduse în cadrul partidului, ele au contribuit mult la obținerea acestui scor pe care l-a obținut partidul. Și este îmbucurător, dacă vă uitați în ultima vreme la discursurile pe care le-a avut domnul Rafila, sunt într-un cu totul și cu totul alt spațiu decât sunt cele pe care le cunoșteam până acum venind din partea PSD-ului. Are un limbaj, are deja o imagine care face enorm pentru PSD. Și ăsta este un avantaj pe care îl are PSD-ul, și anume că este în acest proces de reformare și au găsit și uneltele și persoanele care să fie aduse, să fie prezente la această schimbare, și ăsta este un plus pentru partid. Însă este un avantaj pe termen scurt, care dacă nu este exploatat, între ghilimele, cum se cuvine, îl vor pierde cât de curând. Deocamdată îl exploatează foarte bine. Absolut. Dacă tot am rămas ai pomenit de profesorul Rafila, este numele cel mai
cu încrederea cea mai mare dintre personajele din PSD, dintre persoanele din PSD și cu acest nume au mers la Cotroceni, deci acesta este ca imagine, nu? Pentru că au folosit numele profesorului Rafila tocmai pentru, dacă nu pentru îmbunătățirea imaginii, cel puțin pentru conservarea imaginii din perioada dinainte de alegeri. Da, așa este. Acum, mai există următorul pericol. Dacă ne uităm, vorbim despre sisteme. Forțele în cadrul sistemelor politice la acest nivel sunt niște forțe uriașe. Ori cumva atunci când un nou element, un nou individ este adus în cadrul unui sistem politic, cum e PSD-ul, spre exemplu, cumva identitatea personală se diluează în identitatea grupului. Și poate apărea următorul pericol, și cumva el este un pic vizibil deja în discursurile domnului Rafila, ca personalitatea lui sau tot acest bonus de imagine cu care el a venit să se erodeze foarte repede și să se piardă în marea supă a PSD-ului. Și atunci, dacă își pierde foarte repede această identitate, e posibil ca, ce spuneam mai devreme, PSD-ul să piardă din avantajele pe care le-a găsit. Sigur, domnul Rafila nu e singurul care a venit în PSD, mai sunt și alții care contribuie la această imagine. Și poate că aceste persoane care au venit acum au suficientă forță, ca să spun așa, ca să genereze un alt gen de mișcare în interiorul partidului și un alt gen de imagine care să poată rămâne mai prezentă și mai pregnantă în fața alegătorilor și în fața societății. Ori acest lucru nu se poate întâmpla decât dacă ceea ce spun acești oameni se va și întâmpla. E un joc extrem de riscant acum și știm bine, dacă ne uităm în trecut, că s-au făcut extrem de multe promisiuni și niciuna dintre ele n-a fost onorată. Ori acum e cumva o chestiune de supraviețuire, dacă mă întreb pe mine, în sensul în care e foarte important ca ceea ce se va promite sau ceea ce se lansează în spațiul public să fie și urmat de acțiune care să ducă la finalizare, la o concretizare. Și cred că mai toate forțele politice sunt conștiente de acest lucru, iar o consecință a faptului că au fost lansate de-a lungul anilor atâtea promisiuni deșarte, neîmplinite, este însăși prezența Partidului AUR în spectrul politic astăzi. Da? Asta este una dintre consecințe. Nota de plată a fost plătită, a fost achitată de PSD și încă se mai achită, nu? Și pe bună dreptate. Sancțiunile au fost pe măsură, pentru că dincolo a câștigat alegerile, sigur, au un 35%, dar au pierdut un număr considerabil de voturi și de influență în teritoriu pe care ei și-o asumă, după cum vedem. Să știi că dacă te uiți în ansamblu la tot ce au însemnat alegerile astea, vei vedea că segmentele cele mai importante sau procentele cele mai mari sunt în rândul populației cu categoria de vârstă între 45 și 64 și 64 plus. De fapt, acesta este categoria preponderentă care a ieșit la vot. Da? Atunci, nu e de mirare că PSD-ul este în locul în care este, dar mai mult decât atâta aruncă o lumină asupra societății românești și felului în care generația tânără a participat, mai degrabă n-a participat la actul de vot. Ori aici responsabilitatea revine celor de la guvernare în primul rând, dar și celorlalți lideri politici care și-au dorit să aducă lumea la vot și al căror mesaj nu a ajuns la tineri. Segmentul 18-24 este cel mai slab, are, nu știu, 2 sau 3% dacă ne uităm la întregul balot de votanți, iar 25-34 iarăși este un segment cu o pondere foarte, foarte mică. Da? Acum mă întreb și eu de ce ar veni tinerii la vot, când ani de zile tinerii au fost lăsați în afara programelor de guvernare. La propriu au fost lăsați.
au fost lăsați studenții, au fost lăsați tineri întreprinzători. Eu acum, în toată perioada aceasta, n-am văzut pentru startup-uri, pentru că se înființează și firme înființate de tineri, de oameni până în 35 de ani, 45 de ani, poftim, ca să cresc puțin vârsta. Ei, în schemele astea de ajutor, eu n-am văzut să fie cuprinse startup-urile, de exemplu. Cele înființate acum, nu dinainte de pandemie. Dar, în sfârșit, asta vreau să spun, că dacă tinerii nu au fost incluși cu adevărat în programele de guvernare, atunci și interesul lor pentru zona politică este unul aproape nesemnificativ. Deci, ceea ce s-a semănat, culegem. Da, este și nu este neapărat așa. Și când spun că nu este neapărat așa, dacă te uiți la cei care sunt în formațiunea USR+, vei vedea că sunt o mulțime de tineri. Da? Și vârstele lor sunt destul de crude pentru un act politic, dacă vrei, sau pentru responsabilitatea unui act politic. Ori ăsta ar trebui să fie un exemplu personal extrem de puternic pentru generația tânără, da? Pentru că se poate. Da? Avem dovada că există oameni tineri care sunt prezenți acolo și care sunt în actul guvernării. Dar e ce spuneam mai devreme, ceva nu a ajuns la acești tineri pe de-o parte. Pe de altă parte, ne arată din nou un lucru care este, să zic eu, deficitar în felul de abordare al societății române, și anume nu punem accent pe resursele pe care le avem, pe care le are generația tânără, nu punem accent pe abilitățile pe care le are generația tânără și nu suntem dispuși încă să promovăm, chiar dacă nu sunt formați complet, chiar dacă nu sunt într-o zonă în care se pot manifesta cu potențialul lor maxim, însă au un potențial uriaș care poate fi educat inclusiv în actul guvernării pentru țara asta. Și societatea nu se uită acolo. Cei puțin cei care sunt în zona de decidență nu privesc neapărat cu foarte mare interes acolo. Și în mod special mă refer la PNL și la PSD. Da? E o zonă pe care o privesc destul de, poate, ochi, cum să zic eu, neinteresați, însă e prezentă, în schimb, în USR+. Da? Ori USR+ nu are decât 1% din toată povestea asta și atunci, cumva, e normal ca tinerii să nu adere neapărat la actul politic. Vin în spațiul public exemple care ne arată cum PNL-ul seamănă atât de mult cu PSD-ul și ultimul care este înspăimântător, așa, este cum la conducerea Institutului de Urologie și Transplant Renal din Cluj a fost numit director, manager, un fost polițist cu dosar, cu condamnare. Adică așa ceva, adică nici măcar n-avea de-a face cu institutul, era o numire politică, cum să nu fie condamnabilă și discutantă după această numire? Sau chiar nu înțeleg acest raționament și într-un oraș mare, precum Clujul, și la nivelul acestui institut, unul dintre cele mai importante din România. Da, nu este un exemplu singular, Rodica, și unul din motivele pentru care PNL-ul nu și-a atins estimările de 30% la aceste alegeri sunt exact genul acesta de decizii pe care le-a luat și care cumva arată că, ce spuneam mai devreme, e important să și facem ceea ce spunem. Vă aduceți aminte ce declara Orban, că noi nu o să facem niciodată ce a făcut, să scoatem politrucii și așa mai departe. Ori exact asta au făcut acum prin această numire și altele, repet, nu e singulară, și altele pe care le-au făcut în această perioadă până în alegeri. Și întrebarea este, și o întrebare legitimă, oare ce se va întâmpla de acum încolo, când e foarte probabil ca PNL-ul să facă o alianță cu USR Plus și să fie la guvernare? În ce fel
astfel de decizii vor mai fi luate, da? Sau în ce fel USR Plus și UDMR poate vor putea opri acest gen de denumiri. Și o întrebare, repet, extrem de legitimă la nivelul societății. Dacă vă aduceți aminte, o parte a politicii tot strigă că dorim persoane competente în posturile cheie, nu mai dorim numiri. Ori asta presupune, în primul rând, o depolitizare a structurilor și dacă ne uităm la învățământ în mod special și la educație, la educație și la sănătate e foarte important acest lucru. Până când asta nu se va întâmpla, e posibil să avem în continuare genul ăsta de numiri. Atâta timp cât nu va exista un mecanism și o structură care să permită competența să fie prezentă la nivelul acestor instituții care sunt critice pentru societate, atunci există întotdeauna premiza ca astfel de lucruri să se întâmple. Sigur că am văzut-o foarte mult la PSD, o vedem la fel aproape de mult și la PNL și mă întreb ce s-ar întâmpla dacă USR Plus ar fi în poziția PNL-ului de mâine. Va fi și acolo prezentă? Habar n-am. E o întrebare retorică mai mult. Însă atâta timp cât există acest spațiu prezent, va exista întotdeauna tentația de a face acest gen de alegeri. Și astea sunt niște note de plată care cumva sunt onorate pentru promisiuni făcute cu mult timp înainte, probabil, sau se așteaptă ceva din acel spațiu. Nu știu să spun. Mergem și în ograda USR-ului. O știre mi-a atras atenția. Avocatul poporului s-a sesizat din oficiu în legătură cu lipsa căldurii și apei calde din București, acum în plină iarnă, dar mă întreb, oare avocatul poporului de ce nu s-a sesizat și iarna trecută, că aveam același avocat al poporului, când situația era aceeași. Era doar alt primar la primăria capitalei. Departe de mine să scuz pe cineva, dar lucrurile erau aceiași bucureșteni și în aceeași situație. Da, din păcate, instituția avocatului poporului nu reprezintă nici de cum, dacă mă întreb pe mine, o poziție care este în slujba poporului, în slujba cetățeanului, ci este mai degrabă o poziție care este politică, este o numire politică a partidului de guvernământ, iar acea persoană, oricând ar plăcea să nu ne uităm sau să nu vedem asta, va servi interesele acelui partid sau acelei formațiuni politice mai degrabă decât nevoia cetățeanului. Ori asta este drama actuală a politicii românești și cred că nu numai a politicii românești, ci în general, faptul că actul politic nu este în serviciul cetățeanului. Da? Întrebarea e în serviciul cui este. De multe ori pare să fie serviciul propriului interes sau a interesului de partid și cumva e ținut captiv acolo, nu mai ajunge la cetățean sau ceea ce ajunge sunt doar firimituri cumva ca să facem să tacă societatea. Și până când o reformă profundă în felul în care este privit cetățeanul nu se va petrece, atunci aceste instituții nu ne vor da satisfacție nouă cetățenilor care am votat și am pus acele forțe politice acolo. Iar întrebarea ta e, în mod evident, cât se poate de legitimă, de ce anul trecut nu s-a sesizat și s-a sesizat anul acesta. Răspunsul tocmai cred că l-am dat acum, pentru că servea o anumită forță politică și nu cetățeanul. Iar acum este un fel de bravadă, dacă vrei, prin acțiunea asta a avocatului poporului, să arate cetățeanului utilitatea și prezența acestei instituții în țară, arătând de fapt cu degetul către actualii guvernanți care sunt din formațiunea politică opusă celei care a numit persoana pe poziție. Da, acum, ca să fim drepți, situația din capitală nu îi se datorează, ghilimelele de rigoare, doar doamnei Firea, ci unui alai întreg de primari dinaintea doamnei Firea, care au avut aceeași
prestație managerială formală la Primăria Capitalei. Au fost primarii de imagine, cei mai mulți. Da, eu nu caut să arăt cu degetul către nimeni în mod special. Și da, cu siguranță că ce s-a întâmplat în ultimii 4 ani la primărie e o continuare a unei stări de fapt care s-a perpetuat de când am intrat în această liberalizare a politicii după 1989, dacă vrei. Însă asta nu ne scuză cu nimic. Și nu-i scuză cu nimic nici pe cei care au fost înaintea Gabrielei Fireș, cu atât mai puțin pe ea. Dacă îți aduci aminte, au fost înființate un număr de companii ale primăriei în care s-au investit niște sume colosale, ori cu banii ar fi putut fi demarate diverse programe care să repună într-o stare de drept lucrurile în ce privește serviciile adresate cetățeanului. Acei bani și poate alți bani care ar fi putut fi accesați. Sigur așa ar fi putut să facă și cei dinaintea ei, cu siguranță. Însă lucrurile astea nu au fost făcute. Da? Și de-aia Bucureștiul este în situația în care este și sigur că n-a contribuit doar Primăria Capitalei sau persoanele care au condus Primăria Capitalei, ci și interacțiunea dintre primar, dintre funcția primarului și partidul de guvernământ. Dacă vă aduceți aminte, au fost episoade în care guvernul, deși a fost solicitat în nenumărate rânduri să acorde atenție sau ajutor primăriei, n-a făcut acest lucru. Pe de altă parte, doamna Firea a fost sancționată de electorat. E oare suficient? Noi, electoratul care am sancționat-o, trăim mai rău decât în condiții mai proaste în ceea ce privește căldura, transportul public și alte lucruri care se manifestă acum. Și întrebarea e suficient că nu am mai votat-o electoratul? Trebuie să fim acum totuși obiectivi și să spunem că un primar general abia instalat, oricum s-ar numi, nu poate să rezolve într-o lună de zile lucruri care țin de infrastructură, care țin de investiții serioase și care necesită timp, oricum sunt cheltuieli mari care se vor face. Asta este clar și sunt de acord cu tine și probabil că va necesita timp, însă știi poveștile pe care le citam noi la istorie când eram copii la școală, care ni se spuneau că în fața turcilor și a tătarilor ne-am ars recoltele, am otrăvit fântânile ca să nu vină dușmanul să ne cotropească. Cam asta s-a întâmplat și cu Primăria Capitalei și cu multe alte lucruri pe ultimele sute de metri de guvernare care au lăsat situații, și nu numai la adresa Primăriei Capitalei, și în multe alte zone, în care au lăsat ca preluarea instituțiilor să fie dificilă și repunerea lor într-o funcționalitate normală, iarăși să fie dificilă. Rămânem în același registru, pentru că nu putem să nu comentăm și ce se întâmplă în sectorul 2, unde se pare că Clotilde Armand este sub un asediu de critici justificată sau nu, dar clar sectorul 1 se află, sectorul 1, am spus sectorul 2, îmi cer scuze, sectorul 1 se află sub asediul gunoaielor și al șobolanilor în momentul de față. E o realitate, nu au fost puse gunoaiele acolo, cum a spus doamna Armand în prima fază. E plin de gunoi, dacă nu s-a ridicat gunoiul. În același timp, există practica asta de a sta cu mâinile legate în fața unor contracte păguboase pentru comunitate. Oare războiul ăsta va putea fi gestionat de primărița sectorului 1? Nu știu. E un război în toată regulă. Da, eu nu știu să-ți răspund la asta. În schimb, pot să spun cum văd lucrurile în toată această abordare. Sectorul 1 e sectorul de frunte al capitalei, dacă vrei, din multe puncte de vedere. Ori fiind multe interese la mijloc. Și să ne aducem aminte felul în care a fost gestionat alegerile locale pentru sectorul 1 și cum au zburat învinuirile de fraudă dintr-o parte într-alta. Pe de o parte. Pe de altă parte, acum
există o oarecare radicalizare în discursul doamnei Clotilde Armand. Și poate că ar fi mai important, înainte de a se năpusti cu declarații publice și să ne întoarcem din nou la vechea și greaua moștenire pe care o avem, mai degrabă să ne uităm la ce soluții sunt posibile, ce instrumente putem accesa ca să rezolvăm o problemă care este de o natură urgentă în ce privește viața cetățeanului. Că, de fapt, ăsta e rolul primarului, să asigure un trai decent al urbei, al cetățeanului în urbe. Ori lucrul ăsta, indiferent ce fel de contracte au fost încheiate și cât de păguboase au fost, o cale de negociere cred că există. Și e important acum o cale de negociere decât o radicalizare a acțiunilor în fața unei companii care și recunoști că are monopolul asupra acestui aspect al gestionării sectorului. Da? Și cu siguranță că va exista la un moment dat și o rezolvare a acestor lucruri. Însă, repet, e important să ne uităm mai degrabă la ce soluții și ce instrumente putem găsi în sprijinul cetățeanului, decât să radicalizăm discursul, să demonstrăm cumva că cât de răi au fost cei dinainte și cât de buni am putea fi noi. În ultimă instanță, pe cetățean nu-l interesează asta, ci îl interesează rezultatul, da? Și calitatea vieții pe care o simte sau nu o simte când trăiește în spațiul său. Acum trebuie să precizăm că operatorul de salubritate stă plătit direct din buzunarul cetățeanului. Fiecare locuitor al sectorului 1 din București contribuie în mod direct la achitarea serviciilor de salubritate. Iar în plină pandemie este inadmisibil ca o minimă igienă să nu existe pe străzile acelui sector. Este un lucru pe care doamna Clotilde Armand ar trebui să și-l asume, dincolo de litera legii, pe care eu totuși nu cred că primăria sectorului 1 există instituții abilitate care vor spune dacă lucrurile sunt ilegale sau sunt legale. Da, e corect și asta vreau să spun și eu. Dincolo de legalitatea sau felul în care această zonă a legalității sau ilegalității contractelor există și alte lucruri care pot fi făcute, da? Material vorbind. Și am văzut de curând sau am citit o știre că au fost trimiși cei de la administrația străzilor să curețe gunoaiele. E o resursă, e o soluție asta. Poate fi, însă asta nu poate fi făcut pe termen lung. E doar un colac de salvare, dacă vrei. Însă este un gen de acțiune care poate face lucrurile într-un spațiu și într-un alt spațiu ne ocupăm de acea legalitate a lucrurilor. Sunt ele construite în ziua de astăzi, nu au infrastructura necesară pentru a asigura salubritatea unui sector. Trebuie să fim conștienți și de acest lucru. Da, Rodica, sunt multe lucruri deficitare care au fost lăsate deoparte sau au fost construite în mod artificial alte lucruri. Sunt instituții care sunt 4 instituții care au același obiect de activitate, după cum am mai citit și am văzut și știri de curând, care nu fac nimic. Sunt posturi dublate, e un fel de muncă în zadar care se întâmplă acolo, nimeni nu face nimic, sunt 4 oameni care fac același lucru, adică nimic, în multe situații, și care sunt plătiți din bani publici, din taxele contribuabililor. Face nimic. ADP-ul pune pansăluță. Acum nu vreau să jignesc pe nimeni. Să mă ierte iarna care vine, că nu avem de pus pansăluță acum. Da? Nici o pansăluță nu mai stă trează când dă zăpada. Sigur, se pot face alte lucruri, dar, din nou, e nevoie, ce spuneam mai devreme, e nevoie de o reformă profundă la nivelul instituțiilor statului și de o eficientizare. Ori până acum nimeni nu s-a uitat, cred eu că nimeni nu s-a uitat în această direcție a eficientizării, ci mai degrabă acum să construim o pernă de siguranță în care să aterizăm cu toții și să trăim bine mersi până la adânci bătrâneți. Și cu toate astea, dacă te uiți în alte spații din țara asta, sunt oameni care au înțeles care e rolul lor în acele poziții. Și aici o să mă refer la un Bolojan, la un Boc la Cluj,
Și poate mai sunt și alții pe care nu-i cunosc. Primarul din Ciugud, iarăși, da? Sunt multe orașe frumoase unde oamenii au fost arși și de ce nu chiar la Sibiu, la Claus Iohannis, nu știu cum este ca președinte, dar a fost un primar excepțional și lucrul acesta s-a văzut an de-a rândul, iar sibienii l-au ales an de-a rândul. Da, asta spuneam, există spații în țara asta în care lucrurile se întâmplă într-o normalitate a lor, în care funcția își urmează traseul în mod consecvent și este în serviciul cetățeanului, în serviciul urbei. L-am pomenit pe Bolojan, e cel mai de succes exemplu, el și Boc, cu Oradea și cu Clujul. Că sunt oameni harnici acolo, cred că sunt peste tot oameni harnici, nu numai în orașele astea 2 sau 3 și în Sibiu sau poate și în comuna Ciugud, sunt mai peste tot. Însă ei sunt puși în valoare de oamenii care într-adevăr își îndeplinesc fișa postului. Așa sperăm să vedem și în București, așa sperăm să vedem și în Parlamentul României. În București mai ales să nu vedem doar blocuri că se pot construi, că se pot face și lucruri pentru comunitate, nu doar pentru dezvoltatori imobiliari. Îți mulțumesc, Dragoș, pentru prezența ta la Magna News Live. A fost Dragoș Riti. Vă mulțumesc și dumneavoastră pentru atenție. Sunt Rodica Sărămaș Furnea și până data viitoare un gând bun. Mulțumesc, o zi bună!